extraordinară în data de 23.03.2016, ora 18.30. Primarul Comunei Milostănești, Județul Iași, având în vedere prevederile articolului 39 și ale articolului 42 din legea numărul 215/2001 privind administrația publică locală republicană. În temeiul articolului 68 din legea numărul 215/2001 privind administrația publică locală republicană, dispune. Se convoacă pentru data de 28 martie 2014, ora 16.30, în ședință ordinară publică, Consiliul Local, care va avea loc în sala de ședințe a Consiliului Local Milostănești, Județul Iași. Secretarul Comunei Milostănești va convoca în scris Consiliul Local Milostănești și va comunica un exemplar de pe prezenta dispoziție instituției prefectului Județului Iași pentru control și legalitate. Convocare. Se convoacă pentru data de 28 martie 2014, ora 18.30, Consiliul Local Milostănești, în ședință ordinară publică, următoarea ordine de zi. 1. Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului de venituri și cheltuieli al Comunei Milostănești pentru anul 2014. 2. Proiect de hotărâre privind sancționarea agenților economici ce desfășoară activități de escavare și alte activități similare pe teritoriul administrativ al Comunei Milostănești, fără autorizație de funcționare și autorizație de construire. 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea indicatorilor tehnico-economici pentru realizarea obiectivului modernizare drum comunal DC107, Milostănești, Verșeni, Pești, 5.980 de metri. 4. Proiect de hotărâre privind alegerea președintelui de ședință al Consiliului Local Milostănești pentru luna aprilie 2014. 5. Prezentarea rapoartelor de activitate de către consilierii locali pentru anul 2013. 6. Informare cu privire la procesul verbal de inspecție la Primăria Milostănești înregistrat cu numărul 1725 din 9.05.2006, întocmit de compartimentul inspecției audit din cadrul Direcției Generale a Finanțelor Publice al Județului Iași. Proiectele de hotărâre de pe ordine de zi au fost inițiate de către primarul Comunei Milostănești și membrii comisiilor de specialitate ale Consiliului Local Milostănești, Județul Iași. Supuneți spre aprobare ordine de zi. Cine este pentru? Cine împotrivă? Cine se abține? Supuneți spre aprobare procesul verbal de la ședința anterioară. Proiect de hotărâre privind aprobarea scoaterii din funcțiune, casarea și valorificarea bunurilor provenite din demolarea fundației construite, parțial, încă din anul 2007, pentru obiectivul construire, grădinițe și utilități, în localitatea de Milostănești, Județul Iași, ce se află în stare de degradare. 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea indicatorilor tehnico-economici pentru achiziționarea și instalarea unui sistem de supraveghere video în localitățile Milostănești, Verșeni și Soci, localități din cadrul Comunei Milostănești, Județul Iași. Și numărul 3. Proiect de hotărâre privind alocarea sumei de 10.000 lei pentru desfășurarea activităților sportive ce se impun a fi organizate în anul 2014 pe teritoriul administrativ al Comunei Milostănești, Județul Iași. 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea necesității și oportunității înființării unui centru after school pentru copiii cu probleme sociale din localitatea și Comunei Milostănești, Județul Iași. 5. Proiect de hotărâre privind aprobarea concesionării pe licitație publică a unei construcții din bolțari de 82 metri pătrați, împreună cu terenul la teren în suprafață de 1466 metri pătrați. Proprietatea publică a Consiliului Local Milostănești, Județul Iași, situat în Carlaua 105, parcela 921. 6. Proiect de hotărâre privind alegerea președintului de ședință al Consiliului Local Milostănești pentru luna martie 2014. 7. Informare cu privire impedimentele întâmpinate de directorul școlii gimnaziale Milostănești în finalizarea investiții, construirii grădinițe și utilități în localitatea și Comuna Milostănești, Județul Iași. Cine este pentru? Începe cu primul. Proiectului de hotărâre privind rectificarea bugetului de venituri și cheltuieli al Comunei Milostănești, Județul Iași pe anul 2014. Consiliul Local al Comunei Milostănești, având în vedere prevederile legii 356/2013 privind bugetul de stat pe anul 2014,
Hotărăște. Articolul 1. Se aprobă rectificarea bugetului de venituri și cheltuieli al Comunei Brăstovești de Iași pe anul 2014 și după cum urmează. La partea de venituri, trimis frontei, capitolul 11.0202, sume de calcate din TVA pentru finanțarea cheltuielilor descentralizate, crește cu suma de 17.000 lei. Trimestrul al patrulea, capitolul 11.0202, sume de falcate din TVA pentru finanțarea cheltuielilor descentralizate, se diminuează cu suma de 17.000 lei. La partea de cheltuie, trimestrul 1, capitolul 65.02, învățământ, titlul 10, cheltuieli de personal, crește cu suma de 17.000 lei. Trimestrul al patrulea, capitolul 65.02, învățământ, titlul 10, cheltuieli de personal, se diminuează cu suma de 17.000 lei. Articolul 2. Primarul Comunei Minostovești, compartimentul financiar contabil, împreună cu aparatul de specialitate, vor duce la îndeplinire prevederile prezente în hotărâri. Articolul 3. Secretarul Comunei Minostovești va publica un exemplar de prezent a instituției prefectului, Direcției Generale a Finanțelor Publice a județului Iași, compartimentul financiar contabil. În fundamentare, fundamentarea acestui proiect de hotărâre, am avut în vedere nivelul maxim al cheltuielilor de personal, în conformitate cu prevederile articolului 4 al legii numărul 72/2013, privind normele metodologice, privind determinarea standardelor de cost pe RL și stabilirea finanțării de baza a unităților de învățământ. Mai exact este vorba de creșterea veniturilor în trimestrul întâi cu suma de 17.000 lei și diminuarea acestora din trimestrul al patrulea, pentru asigurarea cheltuielilor de personal de învățământ. Fără domnul președinte, supuneți pe aprobarea. Cine este pentru? Cine este împotrivă? Și eu crescut, dar dreptul cine s-a abținut? Da, erau asigurate fondurile insuficiente pentru plata drepturilor salariale pentru personalul din învățământ și am luat din trimestrul 4 și am adus în trimestrul 1 pentru a asigura integral plata salariale. Dar nu puteam așa. Da, o să mai timp, probabil, în parcursul anului, atât la vânt de vedere că la început avem doar un nivel inițial, dacă mai apar majorarea de salariul, de indexe sau o tărâși de tărâși, trebuie să acordăm drepturile salariale respective. Trecem la proiectul numărul 2. Proiect de hotărâre privind sancționarea agenților economici ce desfășoară activități de excavare și alte activități similare pe teritoriul administrativ al Comunei Mirosovești, fără autorizație de funcționare și autorizație de construire. Proiect de hotărâre privind aprobarea sancționării primarul Comunei Mirosovești de Iași, având în vedere prevederea articolului 260. A legii numărul 570/2003 privind codul fiscal, modificările și completările ulterioare, titlul nou privind impozitele și taxele locale. Având în vedere prevederile de hotărâri Guvernului numărul 44/2004 privind la normele metodologice de aplicare a legii numărul 571/2004 privind codul fiscal, având în vedere prevederile deciziei Curții Constituționale numărul 1425 din 25 a 10 2011 privind excepția de neconstituționalitate a dispozițiilor articolului 267 alineat 4 din legea numărul 571/2003 privind codul fiscal. Hotărâre. Se aprobă sancționarea agenților economice de desfășoară activități de excavare și alte activități similare pe teritoriul administrativ al Comunei Mirosovești, fără autorizație de funcționare și autorizație de construire. Articolul 2. Autorizația de construire pentru lucrări de foraje și escavări se eliberează în conformitate cu prevederile articolului 3, litera E, din legea numărul 50/1991, privind autorizarea lucrărilor de construcție. Autorizația de escavare nu citește să titularul autorizației de orice alte obligații fiscale legale, lucru confirmat de capitolul 5, titlul 9 al codului fiscal. Articolul 3. Constituie contravenție executarea totală ori parțială fără autorizație a lucrărilor prevăzute în articolul 3 din legea numărul 50/1991 privind autorizarea lucrărilor de construcție. Contravențiile săvârșite de persoanele fizice sau juridice se sancționează cu amendă de la 1000 de lei până la 100 de mii lei, articolul 26/2 din legea numărul 50/1991 privind autorizarea lucrărilor de construcție. Articolul numărul 4. Secretarul Comunei Mirosovești va comunica un exemplar de pe prezentarea instituției prefectului județului Iași,
pentru control și legalitate și va aduce la cunoștință cetățenilor comune revizirile prezente hotărâri prin afișare. În fundamentarea acestui proiect de hotărâre s-a avut în vedere, în principal, determinarea celor agenții economici care, în momentul de față, funcționează fără a obține autorizația respectivă. Nu ne dorim sancționarea lor, ne dorim determinarea lor, în primul rând, spre a veni, a solicita autorizația, a se autoriza și a funcționa în condițiile legii. Ne dorim, de asemenea, creșterea încaserilor la bugetul local. Este o activitate care consider că este destul de profitabilă pentru agenții economici. La rândul lor, aceștia trebuie să-și achite obligațiile față de bugetul local. Buget local care, în momentul de față, este destul de mic. Și nu mai zic de nevoile foarte mari pe care le avem pentru realizarea unor obiective din comună. Când spun aici obiective, ne cunoașteți foarte bine. Ne dorim asfaltarea drumurilor din comună, ne dorim construirea grădiniței din comună, a școlii din Rostovești. Pentru aceasta, suntem nevoiți să atragem cât mai multe venituri la bugetul local. O să dăm citire și unei decizii a Curții Constituționale, în care o parte din agenții economici au contestat legalitatea acestei obligații de a obține autorizația respectivă. În așa fel încât să aveți convingerea că această taxă este instituită în condițiile legii și trebuie respectată de către agenții economici care desfășoară activitatea respectivă. Din câte am fost eu atent, proiectul de hotărâre se referă și la persoane fizice. Parcă e pe ultimul articol sau acolo. Nu poate a fost o scopare, este agenția economică. Nu, în partea de persoane fizice, nu puțin. Nu a prea. Ia, e o scăpare. Nu, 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 dat un proiect de hotărâre. Un proiect de hotărâre de acolo. Am fost eu atent. O să vedeți. Adică nu pot, dacă vine de aia, să duce și o căruță de... Auziți? Nu, e vorba de... Poate e o scăpare. Autorizații funcționare. Când se referă la unare persoană fizică... Nu, deci sancționarea persoanelor juridice și fizice, parcă... Poate PF-ul, să referim la PF-ul. PF-ul e tot persoană fizică autorizată, de fapt. Dar nu scrie persoană fizică autorizată. Ce ar trebui să facă mai exact agenții economici? Înainte de a începe desfășurarea respective, cu siguranță trebuie să obțină și celelalte avize prevăzute de lege. Când mă refer aici, mă refer la autorizații și avizii pe care liberează apele române, Agenția pentru Resurse Minerale, dar nu trebuie să le scape, că trebuie să obțină și o autorizație de la Consiliul Local, pentru că desfășoară o activitate pe raza unei unități administrative teritoriale, își realizează venituri de pe raza comunei, rămân unele, să spunem așa, rezultate ale activităților pe care noi trebuie să le suportăm la un moment dat. Rezultate negative. Da, rezultate negative, distrugerea unor pășuni, schimbarea cursului râului, iar lucrurile astea trebuie să aibă o compensare. O compensare în ceea ce înseamnă creșterea veniturilor la bugetul local. Care de altfel dacă ei sunt conștiincioși pe acest la timp? Nu. Da. Una peste alta, dacă vin și se autorizează la timp, evită plata unor penalități și unor majorări care, ulterior, s-ar putea să fie mult mai mari decât autorizația. Fie ce lucru oameni SRL-ul mai plătit de atunci? Asta vrea să trebuie să văd că am discutat în mai multe ședințe despre autorizația asta funcționare și nu te șapte în cel grad. Dar nu-i vorba numai el. Dar noi nu o să discutăm aici de anumite societăți. Hai să vedem de la general. Dacă vă informați despre societatea respectivă, nu a achitat niciun leu pe parcursul a 7 ani în care și-a desfășurat activitatea, nici nu la bugetul local. A funcționat, în schimb, mă mir că, adică, cei care ar trebui să autorizeze nu au o comunicare și o colaborare bună și cu cei deci, autoritățile locale. Au obținut autorizații de doar de la apele române, fără un accept din partea primăriei. Sper că lucrurile sunt drepte, să
considerăm că funcționăm într-un stat de drept în care toată lumea respectă legea. Dar mai... Domnule, eu sunt mai cu măicitorul Apș, mai vechi în Consiliul Local. Vreau să vă spun că atunci când s-a înființat prima balastieră, dar vreau să rețineți din chestia asta, când s-a înființat prima balastieră în Comunea Lăsăvești, pe timpul domnul primar Mitescu, eu am fost unul din cei mai entuziasmați consilieri și am aprobat pentru că domnul primar de atunci ne-a explicat și avea mare dreptate cum o să ne încheaburim noi primăria așa de la balastieră. Eu, naivitatea mea, așa, de calul dat, noi suntem cam naivi, așa, și ca domnul învățământ, lucrăm cu sufletii copiilor, care sunt naivi și ei, și noi, și este o naivitate generală. Domnul a spus că dăm lovitura. Credeți-mă, vă zic foarte serios. O să ne încheaburim. Am fixat metru cub de exploatație, de abar n-aveți, asta fiind în 90. N-ai abar, erai pici atunci. Nu, dar știm de sus și vorba. Știm de sus și vorba. Și noi ce pus să calculăm. La atâția metri cubi, mă țin, domnule, gata, ne chiarbărim, facem comuna noastră. Păi care era prioritatea numărul 1 atunci? Să atragem agenții economici. Că așa se chiarbărește comuna. Taxi. Bun, balastirea care ați aprobat-o dumneavoastră, atunci s-o desfințat. Așa, bun. Ca să-mi dau seama după atâția ani, așa că s-o mă înființat vreo două, trei, așa că și-am văzut în viața mea, în viața mea n-am văzut, rețineți că eu sunt profesor de geografie și la copiii mei de clasa a 5, a 6, a 7, a 8, îi predau într-una o temă numită protecția mediului. Concluzie, după 20 de ani, mi-am dat seama că una spune domnul Pârlea în casă, și înseamnă protecția mediului, și alta e pe teren. Pe teren, ce s-a întâmplat de fapt? Acești mafioți locali, în sensul că lucrează în localitate, nu mă refer la mici, acești, există o mafie a balastierilor. Abar n-avem. Am văzut, am făcut un film, a fost un reportaj, care nu-i vin la Antena 3 să fii sănătoși. Eu am dat interviu la Antena 3 și sunt mândru de asta, pentru că mi-am spus punctul de vedere. Acum vreo 2-3 ani, 4 ani, domnul primar, nu? Și l-am dat la cei de la Antena 3, care au făcut un reportaj de la izvorul Moldovei până la român, oameni buni, nu mai am o să vedea. Unii sunt în total vreo 20 balastieri, așa, care afectează mediul natural, mediul conjurător, din nu e adevărat. Am văzut în reportajul ăla, de exemplu, cum excavează din zona podurilor. Deci pică pilonii podurilor, domnule, deci ei vin, deci ei umbră, cum să spune, cum umbră după bureț. Deci știu anumite poieni, știi? Deci știu de moși de moși, mă duc acolo și mă exploatez, așa știu și ei. Acum o să mă caute ăștia la România Te Iubesc. Așa, România Te Iubesc. Și deci unde este balastul ăla, smântâna aia, ea acolo este... Acolo te pune apa la podul. În naivitatea mea m-am dus cu domnul primar, acum vreo 3-4 ani, nu mai știu cu cine, să facem noi revoluții, pe Valea Moldovei la Miloserie. Am fost și eu, domnul. Deci, bravo, domnul, corect. Domn, eu vă spun, eu sunt un om foarte serios, chiar dacă mă luați, nu știu cum. Deci eu când îmi propun ceva, eu nu sunt superficial, eu mă angajez. Și fiind și profesor de geografie, bă, dau lovitura și până acum. Și m-am dus. Am început de la Onix, cum se cheamă, de la Tupilaz. În viața mea n-am fost persiflat și sfidat de acești mafioți a balastierilor. Dacă știa, nu mă dușeam. M-am dus în sigur pe față primar, m-a rugat. Și alți colegi de mine, dar nu mă dușeam. Îmi pare rău că m-am dus. Deci, domnule, efectiv eram o cârpă în fața lor. Adică, ce faceți voi, garții? Băi, voi vă puneți cu noi și mi-am dat seama, eu n-am crezut până atunci, că jocul se fac oameni, noi suntem pici, pici. Deja vă le dăm noi consilier local, suntem o forță, oameni buni. M-am dat seama cât de mic sunt în fața acestor mafioți. Și de atunci îmi spun, când îi văd, așa, efectiv, îmi dau seama că îs prea mic și sunt două variante. Ori mă retrag definitiv din politică și îmi văd de pensia mea, sau mă iau de gât cu ăștia. Nu m-am luat de gât cu ei, că m-au luat de gât pe mine. Deci am pierdut orice... Vă-ți aminte, era tipa aia, în sutien și în chivăț, m-am dus la tupilață. Doamne, să uita la noi așa.
Și să nu te puteți să mă interesa. Domnul Sariu, domnul mă interesa cu ce a primării, domnule, nu ca cei care. Nu l-a recunoscut. Am dat recunoscut. Domnul director, era numai în concluzie, care este suferința mea și marea mea deșepție? Nu știu dacă putem face ceva. Eu consider un învins. Vă spun din dosul, puteți să mă înregistrați, deci eu am pierdut bătălia cu mafioții ăștia. Pentru că sunt prea puternici. Noi suntem furnicuți oameni. Ei sunt elefanți. Da? Au relații sus pus. Dar se implicate și apele române. Încât nu vă zbateți prea mult. Să dea Dumnezeu grămarul să iei un miliard din taxe, impune. Dar ultima dată n-a spus, nu? Când a fost numai mărul. Dar a fost în comisie atunci, îl des ce am pățat. Domnul profesor, ați văzut pădurile de complet. 3 hectare și... De acord cu tine. Ați văzut, este mafia, Balastier, mafia pădurilor. Spune ăla de la Balastier. Spune ăla de la Balastier și că doar tu zici, știi, bă, știi tu, când îi curgem, o goba îmi spune mie. Zic, bă, eu divic, eu nu sunt ca din cer. Mă iei din prost aici. Mă iei din prost aici. Și ăla de la Africa Românești și îmi spune... Vă spune că noi am făcut cu ajutorul balastierilor să curgă apa așa ca să nu rupă. Bine, dar de ce n-ați făcut așa? Și-ați făcut așa, ca să rupă din afară. De acord. De 5 ani suntem în tribunal cu societatea asta, care nu a plătit un leu. Și îți pare normal, domnul consilier? Nu, consilier vin. Dar îți pare normal? Nu. Dar ce ați? Dar noi aprobăm. Fixăm o taxă, nu? E singurul care poate. De asta am zis deodată. Cred că e singurul. Dar era o balastieră care nu excavează. Și când am ajuns noi acolo, era excavat. Cine a sunat atunci? A ajuns numai la apele române, știe. Ăla a sunat. Băi, vezi că vine din comisia. Da, așa. Mână, de a spune la vot acest proiect de hotărâri, domnul secretar, să știați decizia Curții Constituționale. Da. Curtea Constituțională... Ce spune Curtea? Ce nu putem noi baza decizia asta, 1425-1425, referitoare la existența din constituționalitate a dispozițiilor articolului 267 din codul fiscal, care prevede clar această taxă. Așa, o societate, Societatea Comercială Plus Construcții, SRL din Timișoara, printr-un avocat care a reprezentat, a ridicat această excepție a dispozițiilor articolului 267. La apelul nominal așa răspunde, cauza fiind în stare de judecată, președinte acordă cuvântul avocatului autorului excepției, care pune concluzii de admitere a excepției de neconstituționalitate. Arată că legea armilor nu face referire în ceea ce privește eliberarea autorizată în domeniul la Consiliul Local. Prin dispoziția de lege criticate, se încalcă principiul dublei impuneri, existând două taxe pentru eliberarea autorizației aferente aceleiași activități. Totodată, nu poate fi determinată nicio contraprestație a Consiliului Local, iar contul taxei trebuie plătit, este excepțiv de oneros, ceea ce duce la încălcarea prevederilor articolul 45, articolul 56 aliniatul 2, articolul 135 aliniatul 2 din Constituție. Reprezentantul Ministerului Public pune concluzii de respingere a excepției de neconstituționalitate, ca de întemeiat, arată că dispoziția criticată se circumscrie obligației statului de a asigura protejarea intereselor naționale în activitatea economică, financiară și valutară. Taxele de care face vorbire autorul excepției nu se suprapun legea minimilor, referindu-se la o taxă anuală, iar codul fiscal la o taxă aferentă excavărilor. Curtea, având în vedere actele și lucrările dosarului, rețin următoare. Prin încheierea din 27 septembrie 2010, pronunțată în dosarul numărul 3500/108/2010, Tribunalul Arad, secția de contencios administrativ și fiscal, litigii de muncă și asigurări sociale, a sesizat Curtea Constituțională, cu excepția de neconstituționalitate a dispozițiilor articolului 267 aliniatul 4 din legea 571/2003, privind codul fiscal. Excepție ridicată de Societatea Comercială Plus Construcții SRL Timișoara, într-o cauză ce are obiect anularea unui act administrativ. În motivarea excepției din neconstituționalitate, autoarea acestea susține că testul de lege criticat instituie o taxă percepută pentru o autorizație fără fundament, nefundamentată. Taxa prevăzută de textul de lege criticat are un cuantum excesiv de ridicat, neavând nicio justificare obiectivă și aducând o gravă atingere libertății economice. Situația economică generală a unei întreprinderi va fi grav afectată din cauza acestei taxe.
contribuind la creșterea procentului datorilor fiscal și apariția tentației de eludare a legii. Totodată, prin stabilirea taxei respective, statul nu își îndeplinește obligația constituțională prevăzută de articolul 135 al legii. Da, mai era. Și mai bine zis, hai să începem aici, curtea. Examinând încheierea de sesizare, punctul de vedere al avocatului poporului, raportul întocmit de judecătorul raportor, susținerile părții prezente, concluziile procurorului, dispozițiile legale criticate, raportate la prevederile Constituției, precum și legea 47/1990, reține următoare. Curtea Constituțională a fost legal sesizată și este competentă, potrivit dispozițiilor articolului 46, litera D din Constituție, precum și ale articolului 1, aliniatul 2, ale articolului 2, 3, 10 și 29, legea 47/1992, să soluționeze prezenta excepție. Obiectul excepției de neconstituționalitate îl constituie dispozițiile articolului 267, aliniatul 4 din legea 571/2003. Privind codul fiscal publicat în Monitorul Oficial al României, partea 1, numărul 927. Următorul conținut. Taxa pentru eliberare, autorizație de foraje sau escavări necesare studiilor, ridicărilor topografice, exploatărilor de carieră, balastierilor, sondelor de gaze, petrol, precum și altor exploatări, se calculează mulțând numărul de metri pătrați de teren afectat de foraj sau de excavație cu o valoare stabilită de Consiliul Local până la 50.000 de lei. Vechi. 5 lei. 5 lei. În susținerea, da, până la 50.000 de lei, da? În susținerea neconstituționalității acestor dispoziții legale, autoarea excepției invocă încălcarea prevederilor constituționale a articolului 45, referitoare la libertatea economică. Așa, examinând excepția de neconstituționalitate, curtea constată că dispozițiile criticate din codul fiscal stabilesc în sarcina operatorilor economici de desfășoare anumite activități obligația plății către bugetul local a unei taxe pentru eliberarea autorizației de foraje sau excavări necesare studiilor, ridicărilor, topografice, exploatărilor de carieră, balastierilor, sondelor, precum și altor exploatări, taxă ce se calculează mulțind numărul de metri pătrați de teren afectat de foraj sau excavație cu o valoare stabilită de Consiliul Local de până la 50.000 lei. Curtea constată că dispoziții criticate dau expresie prevederea articolului 56 din legea fundamentală, potrivit cărora cetățenii au obligația să contribuie la cheltuielile publice prin impozite și taxe. Totodată, în conformitate cu articolul 139 din Constituție, impozite și taxe locale se stabilesc de consiliile locale în limitele și în condițiile legii. Din aceste prevederi constituționale rezultă dreptul exclusiv al legiuitorului de a stabili impozite datorate bugetului, astfel încât nu se poate susține că dispoziția criticată contravine articolul 135 din Constituție, privind obligația statului de a asigura libertatea comerțului. De asemenea, curtea reține că susținerea autorului excepției de neconstituționalitate, potrivit cărora instituirea taxei prevăzute de textul de lege criticat, contravine libertății economice. Sunt neîntemeiate. Deoarece, în conformitate cu prevederile articolului 45 din Constituție, accesul liber al persoanei la o activitate economică și liberă inițiativă se realizează în condițiile legii. Pentru considerentele expuse mai sus, în temeiul articolului 146 litera D și articolul 147 aliniatul 4 din Constituție, precum și al articolului 1.3, așa, Curtea Constituțională decide. Respinge ca nefondată excepția din constituționalitate a dispoziției articolului 267 aliniatul 4 din legea numărul 561 privind codul fiscal. Excepție ridicată de Societatea Comercială Trust Construcției Timișoara în dosarul de constituție, așa nu mai are rost. Deci, pe baza asta noi ne bazăm și sperăm totuși într-o reușită. Și ăștia agenții economici au copii după la... Când merge, mai vrei, băi, de ce scrie aici. Sau dau impresia că sunt informați de la Apele Române că de fapt plătesc o taxă către Apele Române și doar mai fi cazul să plătească către bugetul local. Asta este doar, să spunem așa, o motivație falsă a lor pentru a tenta plata taxei către bugetul local. Având și decizia respectivă. Din 2011. Prin hotărârea care avem. V-am spus, ne dorim doar să-i determinăm sigur să se autorizeze. Să autorizeze să excaveze în condițiile legii, nu ne dorim deschiderea activităților respective. Dar ei trebuie să vină să se autorizeze, să respecte perimetrul care îl au sub autorizare, să nu exploateze haotic în zona respectivă. Să protejeze mediul înconjurător
Și de asemenea să respecte, în primul rând, proprietățile private de comună, proprietarii care au terenul din zona respectivă. Și de ce nu? Problema este că ei, toți acei, stătuiești la unison. Ei au plătit la apele români și la așa zi da, dar au plătit la apele români și suprafața care le scălează apele români, de la proprietarii care au terenul sau a primării, terenul public al primării. Bun, dar le exploatează Italia. Deci, i-am prins cu vinile la Verșeni. Și exploatau, acum 2 ani, 3 ani, din Poșoțină, arbea, nu din Poșoțină, arbea minor, din cursul apii. Scotiu de acolo. Din apă. Asta e bine. E bine, dar acolo. Dar e bine, dar acolo. Nu, treaba noastră. Nu, dar e este și cum spune eu. Nu, iau voie numai din cursul apii de acolo, din cursul apă. Nu au voie din Poșoțină. De acolo excavează ziua. Așa. Da, și noaptea. Așa, noaptea e de primar. Nu vede să iei din apă. Dar ce trebuie reținut că indiferent de forma de proprietate a terenului, că este proprietatea primăriei, că este în administrarea apelor române, că este proprietate privată a cetățenilor din comună, agenții economici trebuie să solicite autorizația de excavare. Este aproape identic cu autorizația de construcție. Chiar dacă domnul Pârlea este proprietarul unui teren, și doresc să construiască o clădire, el trebuie să vină la primărie să solicite o autorizație de construire și să facă o documentație, un proiect. La fel trebuie să procedeze și unitățile respective. Să vină, să depună documentația, să fie verificată, să autorizeze, să obțină autorizația de la primărie și ulterior să desfășoare activitatea. Asta ar fi varianta normală. Ca în Occident. Dar e așa de scumpă autorizația din poate plătesc? Nu, este o funcție de substituire de pătrați afectată. Da? El are comenz și dorește să lucreze, eu știu, 100 de milioane de lume într-un an, probabil trebuie pe nivelul mai mare. Dacă are o activitate mai restrânsă, nu are nevoie să facă depozite și munți acolo pentru 20 de ani. Și își excavează cât consideră că e necesar. Și atunci aș vedeți să spuneți de acolo. Cine este pentru acest proiect? Cine e împotrivă? Cine s-a obținut? Nu aprobă votat și dar nu a da, este aprobat. Ok? Nu, este aprobat. Aici e o sancțiune. Taxa este aprobat. Este modelul. 5. Este taxa nevăzută în modul fiscal cu valori limită și maxim. Deci la proiectul numărul 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea indicatorilor tehnico-economici pentru realizarea obiectivului modernizare drum comunal de 107 de rostomeri de Șemitești, 5.980 de metri. Consiliul Local al Comunei Miroslăvești, județul Iași, având în vedere prevederile ordonanței de urgență a Guvernului 28/2013 privind aprobarea programului național de dezvoltare locală, hotărăște, se aprobă indicatorii tehnico-economici pentru realizarea obiectivului modernizare drum comunal de 107.180 de șefii, cu o lungime de 5.980 km. Investiție inclusă în Programul Național de Dezvoltare Locală sub Programul Modernizarea Satului Românesc. Capitolul 2. Pentru realizarea acestui obiectiv, se aprobă o cofinanțare de până la 10% din bugetul local al Comunei Miroslăvești de Țuiași. Articolul 3. Cu ducere la îndeplinirea setei de hotărâri, se desemnează primarul, împreună cu compartimentul din cadrul aparatului de specialitate. Articolul 3. Secretarul Comunei Miroslăvești va comunica un exemplar de pe prezent a instituției prefectului pentru control și legalitate și va aduce la cunoștință cetățenilor Comunei Miroslăvești prevederile prezentei hotărâri prin afișare. Ce ar fi de spus? La obiectivul respectiv este, cred, cel mai important pe care îl dorim al realiza în comun. Am efectuat o serie de demersuri în ceea ce privește înaintarea documentației privind finanțarea de către Ministerul Dezvoltării, dar în afară de asta mai sunt necesare și efectuarea unor cheltuieli. Când spun asta, mă refer la cheltuieli pentru întocmirea documentației, pentru realizarea studiilor topo, studiilor geo. Ați observat că prin bugetul local al Comunei Miroslăvești am fixat o cofinanțare pentru realizarea acestui obiectiv din bugetul local, o finanțare care să ne permită achitarea acestor studii. În așa fel încât, la momentul când Ministerul Dezvoltării va deschide finanțarea, va acorda finanțarea pentru execuție,
să avem obținute toate documentele necesare realizării acestui obiectiv. Ce ar fi dispus? Valoarea de aproape 60 de miliarde. Cât? Aproape 60 de miliarde privind execuția acestui obiectiv. Este un segment mai mare de drum. Aproape 6 deci km. Da, este cel mai lung drum care l-avem în... 10 miliarde. 10 miliarde. 10 miliarde. Este cel mai lung drum din România. În America. Dar, am spus, este cel mai important. Să sperăm că vom identifica acele fonduri care să ne permită realizarea obiectivului respectiv. În momentul de față, fondurile europene sunt blocate, nu există niciun program deschis, nicio linie de finanțare privind finanțarea infrastructurii, mai degrabă a drumurilor. Dar singura poziție este programul național de dezvoltare, aprobat prin noiembrie 28. Deci aici nu s-au aprobat obiective noi, am încercat și anul anterior să facem demersuri pentru includerea drumului spre finanțare. Am fost, să spunem așa, amânați, motivat de faptul că guvernul a finanțat alte obiective care le-au considerat mai importante. Probabil obiectivul nostru nu era atât de important pentru cei care aprobă, dar măcar să insistăm. Și pentru că este foarte important pentru noi, de asta am venit astăzi cu proiectul de hotărâre prin care am solicitat aprobarea unei cofinanțări din bugetul local. Cofinanțare care ne va asigura, după cum am spus, plata documentației și poate dacă la o eventuală, să spunem, evaluare și cofinanțare s-ar putea să fie un, să spunem așa, un punctaj, un acord în plus pentru obținerea finanțării. Vă rog, domnul președinte, să spuneți pe acolo. Cine este pentru? Cine e modelul? Să obține? Eram convins că domnul primar nu se lasă, chiar dacă ei stau văd și care s-o să mă și spuneau că nu se va rezolva. Trecem la punctul 4. Domnul Stani, una se rezolvă și una se propune. Nu, una... A văzut cât e? Un milion de lei pe kilometru. Proiect de hotărâre, bate să vă spun. 231. Privind alegerea președintelui de ședință, a Consiliului Local să mă spune și în 1 aprilie 2014. Da. Proiect de hotărâre. Primarul Comunei Miroslăvești de Iași, având în vedere prevederea articolului 9 din regulamentul cadrul de organizare și funcționare al Consiliului Local aprobat din ordonanța de guvern numărul 35/2002, hotărăște. Se aprobă ca președinte de ședință al Consiliului Local Miroslăvești pentru ședința următoare, domnul consilier Bogdan Iulian. Secretarul Comunei Miroslăvești va comunica un exemplar de prezenta instituției prefectului județul Iași pentru control și legalitate și va aduce la cunoștință locuitorilor Comunei Miroslăvești prezente hotărât în afișare. Cine este pentru? Domnul Părdea, trebuie să vă pregătiți pentru ce este din Ipatriu. Ca președinte. Dar nu ați mai părțit sau cum? Dumneavoastră urmați. În iunie, mai. Nu, acum, dar n-ați mai părțit? Dar nu recunosc. Deci eu nu. Să n-aveți pretenții că s-au anunțat la președinte. Da, proiectul numărul 5. Prezentare la partelor de activitate de către consilier local pentru anul 2013. Am târziu, vă solicitat domnul secretar la ora 15. Mi-a solicitat asta. Am târziu. V-am solicitat repetatea gândurilor. Nu. Deci, vreau să vă spun domnul secretar. În ședință din Consiliul Local nu mi-a solicitat niciodată. Nu v-am celorlalți consilieri, da. Dar totuși, când un telefon la ora 15, mai să formulez. Din creat. La ce te referi, sincer? Nu. Deci, adică s-a solicitat la fiecare ședință, anul trecut, ca le-am spus, la câte doi consiliere, să dea citire raportul de activitate pe anul 2013. Mai puțin mie, sunt domnul Nu ați rămas dumneavoastră. Nu, am rămas. Dar vreau să spun că atunci eram un EPRS, eram... A, nu v-am rămas. Consiliere politici. Da.
Nu, domnule secretar. Asta e un fel de glumă, nu? Da. Ce să am, mă? Deci, cum? Da, după să rămân. Nu, să rămân. Nu, să rămân. O să zici tu. Nu, să rămân. Ce spui, mă? Nu, dar nu, dar nu, dar nu. În anul 2013, mi-am desfășurat activitatea de consilier local, în cadrul Consiliului Local Novosibirsk, în conformitate cu prevederile legale și cele ale regulamentului de organizare și funcționare al Consiliului Local Novosibirsk. Principalele activități desfășurate în anul 2013, în calitate de consilier local, au fost următoarele. Am participat la ședințele ordinare și extraordinare ale Consiliului Local. În cadrul dezbaterilor din aceste ședințe, am intervenit cu observații constructive, încercând să lămuresc diferite probleme. Sunt membru în Comisia de Urbanism și Protecția Mediului. Am avut numeroase întâlniri cu cetățeni din comună care au ridicat diferite probleme cu care se confruntă în viața de zi cu zi și pe care le-am adus la cunoștință în Consiliul Local. De asemenea, am avut mai multe întrebări și interpelări. Deci cam asta este activitatea, mai puțin în comisie. Nu, este activ. Deoarece domnul Vârea e un președinte mai în vârstă, nu are timp să mai... Mă mai lasă memoria. Eu o las o dată viitoare sau am o ciornă. Citeți ciornă. Poți citeți ciornă? Eu notez aici ca să-ți interferez. Sunt senator procurator Constantin. Am fost ales și validat consilier al Consiliului Local Miloslovești din partea UNPR, în urma legilor locale din iunie 2012, conform legii 205/2001. În calitatea de mea de consilier al Consiliului Local Miloslovești, vă prezint câteva din activitățile mai importante din cadrul acestei instituții. În urma constituirii Consiliului Local am fost ales ca membru în Comisia de Învățământ, Sănătate, Știință, Cultură, Culte, Tineret și Sport, comisie în care, în care nu m-am fost niciodată convocat ca membru cu dreptul de pline, neputând astfel participa la elaborarea și dezbaterea proiectului de hotărâre inițiată de această comisie. Am participat la toate ședințele ordinare și extraordinare ale Consiliului Local Miloslovești, în cadrul dezbaterilor din plenul Consiliului, intervenind de fiecare dată cu observații menite să aducă clarificări asupra problemelor analizate. Am susținut proiectele de hotărâre fezabile și realizabile din punct de vedere al importanței sociale și economice, proiecte de interes public. Am încercat soluționarea unor nemulțumiri ale cetățenilor față de anumite aspecte legate de acordarea analizei la unul de câțe de pășune proprietate publică-privată. Am fost împotriva demolării corpului A al școlii Miloslovești, datorită importanței sale istorice și culturale, fiind unica școală de pe Valea Moldovei în stil scrioare, cu o vechime de 104 ani, susținând transformarea acestuia într-un muzeu, care împreună cu Biserica Veche ar fi putut înscrie Comuna Miloslovești pe arta obiectivă publicității din Odessa. Am participat la activitățile culturale desfășurate cu ocazia Zilei Naționale României, precum și la alte activități culturale la care am fost solicitat și invitat. Am inițiat și susținut de nenumărate ori necesitatea construirii unei punți peste părâul Humăriei, încercând astfel să soluționez doleanțele mai multor cetățeni din zona Vale, problemă tratată cu indiferență până acum de autoritățile locale. Am susținut din punct de vedere material echipa locală de fotbal, o etapă de joc și voi susține ori de câte, în continuare ori de câte ori voi fi solicitat. Am votat în mod constant în favoarea acordării de facilitate fiscală persoanelor cu probleme sociale deosebite. Am participat material în strângerea de sume de bani alături de ceilalți consilieri la diferite cazuri sociale care s-au evit în comună în urma unor situații deosebite. Așa, și ca orice activitate de consilier, am și unele neîmpliniri, să zic. Am intrat în politică cu 2 luni înainte de alegeri locale în 2012, din dorința de a contribui la dezvoltarea Comunei Miloslovești, dar am constatat cu stupoare că în politică iar este un handicap. Ca și consilier,
Am fost ales pe lista de partid, având obligația de a susține programul din oferta electorală. Dar dincolo de acest lucru, am obligația să reprezint, să protejez interesele cetățenilor din Comuna Grosovești. Din acest punct de vedere, minoritatea pe care o deține UNPR în Consiliul Local împiedică să-mi ating țintele prin faptul că se ține seama prea puțin de opiniile noastre, născându-se uneori interpretări, confuzii și neclarități cu iz politic asupra deciziilor luate în Consiliul Local. În această cauză, de multe ori, am fost nevoit să dau explicații reale cetățeanilor revoltați uneori de anumite decizii luate de Consiliul Local și autoritățile locale. Respect opiniile fiecărui consilier, indiferent de apartenența politică, și ar vrea să există un respect reciproc pe această temă. Fiind și primul mandat de consilier local novice în ale politicii, mă așteptam să fiu un simplu spectator la faptele bune care urmau să petreacă pe raze comune Mirosovești, fapte cuprinse în promisiunile electorale, dar odată cu trecerea timpului și felul cum se gestionează unele situații, mi-am dat seama de imposibilitatea de a realiza aceste promisiuni. Am avut intenția de a demisiona din Consiliul Local, datorită unei intransparențe la unele decizii luate de consilieri cu autoritățile locale și neputințe mele de a-mi impune punctul de vedere. Însă am revenit asupra intenției din motive obiective. Faptul că în Consiliul Local nu am uneori aceleași opinii și nu sunt supus majorității, se datorează lipsă de transparență și comunicare din partea colegilor și aparatului de specialitate și acolo unde am semnalat aceste aspecte, am răspuns prin abținere sau vot negativ. Crezi că e democratic? Da. Asta e... Nu sunt un perfecționist, dar cred că am opinii realiste și nu zic să-mi cer scuze când greșesc. Pentru că am curaj să recunosc când am greșit. Același lucru l-aș recomanda și colegilor mei și sper ca împreună, indiferent de apartenința politică, să comunicăm și să colaborăm în interesul comunității pe care o reprezentăm. Spune-mi obiectiv major care e propus tu și noi am fost împotrivit. Te rog frumos. Să dă exemplu. Spune-mi concret. Da. Să zic... Care? Spune-mi. Să zic că... Da. Punta. De ce nu sunt ai comisia din... Ei, mai multe imputențe. Nu, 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 să mă zici ceva. Nu. Bun, vrei să spun cu politică. Vrei să spun cu politică? Vin așa ta și a mea, că suntem consilieri în zonă. Da? Nu mai e asta, pentru că și în momentul când mai spuneam de puntea asta, dar nu mai amintesc că acum ați vreau obosit. E mai mult vina lui, că e acolo, la poate. Adică eu trebuia să o fac. Nu să o faci. E vorba de mobilizare, de implicare, da? Păi, mobilizez-mă, domnul viceprimar, nu știu, de când timp. Uite, am făcut-o noi oameni privare, deci în partea... Da. Auzi, tu ești aici, bine, tu nu erai. Nu știu, dar am reparat. Puntea de la Chiriac, ce ne vrea pune la Chiriac, și puntea de la Cojocaru, da, de la Țârnit, da? Da. Toată viața asta de 80 de ani, au făcut-o obștea, nu primăria, ți rog să mă crezi. Da, dumneavoastră, nu am zis să fac, dar cu ajutor primării. Nu, pârlea cu avaraș, nu e adevărat. Ascultă-mă, le trebuie frumos. Deci, eu vreau acum... Au făcut-o pârlea cu avaraș. Așa. Pârlea au luat doi grutari uriași, o tăie două grinzi, două rechiți și au pus alea. Avaraș la gaz metan au adus ciurul. Te rog frumos, mă crezi. Și am făcut-o eu cu avaraș. Deci nu o faci tu cu vecinii tăi și cu mine, cu noi. Cu care vecini, domnul? Ai vecini? Nu, nu. Păi, vecini îi pun două știați. Haideți, spuneți, vă rog. Domnul Costea, domnul Costea, îi pun două știați. Spuneți, vă rog, ce vecini? Mă, dar să lăsăm puntea, să lăsăm puntea. Haideți să vedem ce vecini sunt. Mă, dar să lăsăm puntea. Am exemplu, am puntea, mă rog, pot discuții cu puntea și altora. Dar altceva? Ce altceva? Care vă supărat așa?